Simona Halep știe deja că secretul oricărui mare campion este să își folosească emoțiile și experiențele, fie pozitive sau negative, drept combustibil pentru următorul meci. Întoarsă acasă, Simo a folosit aventura din Melbourne ca inspirație pentru simțuri, nu pentru joc. Așa s-a născut parfumul Her Story pentru femeile care au curajul de a-și spune povestea cu voce tare, așa cum o spune Simona de fiecare dată când pășește pe terenul de tenis. Sirina o iubește pe fiica ei Olimpia ca pe ochii din cap. O ia peste tot cu ea, mai nou și când pozează pentru casele de modă. În noua campanie pentru designerul de încălțăminte Stuart Weitzman, Sirina apare alături de Mini Sirina. Chiar dacă și-ar dori să-i semene în absolut toate privințele, câștigătoarea 23 de titluri de Grand Slam nu ține neapărat ca Olimpia să urmeze o carieră în tenis. E liberă să facă orice își dorește, numai să fie fericită. Cine spune că pensionarii nu știu să se distreze? Bine, Shaquille O'Neal și Dwayne Wade sunt doi pensionari încă în formă bună care pot face oricând un meci de basket în pauzele show-ului NBA difuzat de TNT. Shaq și Wade sunt băieți serioși la costum, care comentează profi meciurile în timpul emisiei, dar abia când aud publicitate începe show-ul adevărat. Shaq dă totul pentru basket și comedie și uneori bateriile se duc puțin mai repede. Wade e mereu pe fază ca să-l prindă când trage pe dreapta. Aviz amatorilor de tenis. Cine vrea să-și ascultă execuțiile, să stea cu ochii pe Andrei Rublev și Arina Sabalenka. Tenismenii au devenit antrenori pentru o zi pe Instagram. Nu te grăbi să lovești. Fă doi pași înapoi, așteaptă să pice mingea în teren, apoi dai cu forță. Nu-ți brusca încheietura și nu uita de jocul de picioare. Sunt doar câteva sfaturi care te vor ajuta să treci la nivelul următor. Conor McGregor se pune ușor-ușor pe picioare. Nu-l mai doare gamba după corecția pe care i-a aplicat-o Dustin Poirier, așa că a zis să le arate și fanilor ce bine se simte. Irlandezul s-a filmat înainte de a-și începe antrenamentul în sală. A dansat puțin de încălzire pe celebra piesă Maria Maria de la Santana. A încercat McGregor să țină ritmul, dar nu prea știe să dea drumul la șolduri. Cred că va rămâne la mersul țanțoș pe care îl face când domină octogonul.